Dacă ești o persoană care crezi în Dumnezeu și crezi în cuvântul Său, Biblia, probabil știi că Dumnezeu este drept. Este drept în tot ce facem și că El ne dezvăluie nouă ceea ce trebuie să știm. Lucrurile de care depind viața noastră. De unde știm acest lucru? Ne vom folosi de Biblia Cornilescu și vom deschide la Deuteronomul 32:4. El este stânca, lucrările Lui sunt desăvârșite, căci toate căile Lui sunt drepte. El este un Dumnezeu credincios și fără nedreptate. El este drept și curat. Un alt verset care ne ajută este Amos, capitolul 3:7. Nu, Domnul Dumnezeu nu face nimic fără să-și descopere taina sa slujitorilor săi proroci. De ce am analizat aceste două versete de la Amos 3:7 și Deuteronomul 32:4? Pentru ca să putem înțelege un alt verset de la Geneza, capitolul 2:17. Așadar, ce îi spune Dumnezeu lui Adam? Dar din pomul cunoștinței binelui și răului să nu mănânci, căci în ziua în care vei mânca din el, vei muri negreșit. Vei muri negreșit. Așadar, aceasta este consecința pentru păcat. A muri negreșit. Probabil unii vor spune, aici se referă la trup. Trupul moare, iar sufletul, care unii spun că este nemuritor, pleacă altundeva. Dar să observăm. Dumnezeu spune, vei muri negreșit. Și aici apare întrebarea, specifică oare Dumnezeu că trupul va muri, iar altceva va supraviețui? Nu. Aici este spus clar și simplu, vei muri negreșit. Nu se spune va muri ceva din tine negreșit. Sau o parte din tine va muri negreșit. Nu se specifică că omul ar fi compus din două componente. Așadar, la ce se referă când Dumnezeu spune vei muri negreșit? Se referă oare aceasta doar la moartea trupului sau se referă în general la moartea omului, atât a trupului cât și a sufletului? Atunci apare întrebarea. Dacă Dumnezeu este drept, dar noi știm că este drept, pentru că așa spune Scriptura, Deuteronomul 32:4. Atunci, de ce Dumnezeu, în dreptatea sa, a specificat că va muri doar trupul? Adică a dat de înțeles, mai bine spus, că ar muri doar trupul. Dacă acest verset trebuie înțeles în felul acesta că aici se referă la trup, nu la suflet, atunci de ce Dumnezeu vorbește doar de moartea trupului? Și de ce nu specifică acest lucru în acest verset? Dacă Dumnezeu dezvăluie lucrurile sale slujitorilor săi. Iar noi știm că acest lucru este foarte important pentru viața noastră. Deci, de ascultare depindea viața lui Adam. Așadar, dacă trupul merge în țărână, reiese oare că sufletul păcătos se chinuie în iad? Aceasta ar fi cea mai mare pedeapsă pentru om, pentru că sufletul veșnic se chinuie. Dacă Dumnezeu a creat iadul și avea de gând să-i ducă în iad pe cei care au păcătuit, atunci de ce Dumnezeu, când îl preîntâmpină pe Adam de ascultarea
sau mai bine spus de neascultarea sa, de ce Dumnezeu specifică doar moartea trupului, dând de înțeles că cu asta se termină tot? Și nu specifică că sufletul lui Adam se va chinui veșnic în iad pentru neascultarea sa. Să vedem acum un alt verset. Geneza 3:19. Aceasta se întâmplă deja după păcat. Geneza 2:17 a fost preîntâmpinarea, acum are loc sentința. Și care este sentința? În sudoarea vieții tale să-ți mănânci pâinea până te vei întoarce în pământ. Până te vei întoarce în pământ. Căci din el ai fost luat. Căci țărână ești și în țărână te vei întoarce. Iarăși, Dumnezeu specifică întoarcerea în pământ, întoarcerea în țărână. Oare ar scăpa Dumnezeu ceva din vedere și nu ar spune ce se întâmplă cu adevărat cu cel păcătos? Ar ascunde Dumnezeu pedeapsa gravă pe care are de gând să o aducă asupra omului? Dacă Dumnezeu este judecătorul suprem și El este un judecător drept, ar putea Dumnezeu să judece nedrept? Să-i dea o pedeapsă unei componente a lui Adam despre care nu l-a preîntâmpinat? Despre care nu a fost preîntâmpinat? Să presupunem că Dumnezeu a scăpat din vedere să-l preîntâmpine pe Adam până a păcătui, că sufletul său va arde veșnic în iad. De ce? Atunci Dumnezeu scapă din vedere la Geneza 3:19 și nu îi amintește, nu îi spune, nu îi aduce la cunoștință lui Adam că nu doar trupul va merge în țărână, ci și ceva, a doua componentă, și anume sufletul, va trebui să rămână veșnic, viu și veșnic să fie chinuit într-un foc năprasnic. De ce Dumnezeu nu specifică această consecință, această pedeapsă? Ce părere aveți despre o judecată umană în care judecătorul, în sala de judecată, îi spune condamnatului că condamnarea sa constă în 10 ani de închisoare, iar apoi, când iese din sala de judecată, este dus la decapitare sau la strangulare și este omorât. Ați putea spune că această judecată este dreaptă, că acest judecător este drept? Atunci, cum poate să fie numit drept Dumnezeu? Sau cum poate acțiunea lui Dumnezeu să fie dreptate dacă Dumnezeu îi spune doar că trupul merge în țărână și nu îi spune absolut nimic despre consecința și sentința care o va avea sufletul, care este mult mai gravă, un chin veșnic în iad. Dar noi știm că Dumnezeu este drept. Întotdeauna este corect. Este judecătorul cel drept. Așadar, la ce concluzie ai ajuns? Dacă în Geneza 2:17, până a păcătui, Dumnezeu pur și simplu spune, vei muri negreșit, ceea ce înseamnă unica pedeapsă pe care Dumnezeu i-o transmite lui Adam, iar în Geneza, capitolul 3:19, sentința de după păcat este că în țărână se întoarce, te vei întoarce în pământ. Oare nu demonstrează aceasta că Dumnezeu a dat o singură sentință pentru om și nu două?
Oare nu demonstrează aceasta că omul nu are două componente, trup și suflet, ceva muritor și ceva nemuritor, ci pur și simplu omul pleacă în pământ și nu mai există?